Salut, internet Naratifan aici. Astăzi o să începem o serie pe canalul ăsta care se va numi Cafeluța în București și vom încerca împreună să găsim cea mai bună cafeluță din București. Păi haideți să începem atunci, să găsim cea mai bună cafeluță. Și dacă te uiți dimineața la video ăsta, spor la cafeluță. Prima locație la care mergem în această serie este Ebario sau Herbario Cafe, care este undeva pe lângă Parcul Caro. Mi-au zis câțiva prieteni că e super ok, dar știți cum e, nu poți să te crezi în tot ce auzi, trebuie să vezi singur cu ochii tăi. E pe strada asta pe undeva, din ce am înțeles. Băi, ce case mișto pe aici, uitați. M-a atacat și un câine. Deci mi-am luat un cafe latte și aici au o grădină destul de interesantă și înăuntru foarte multă verdeață. Este o cafea cinstită. Haideți să o gustăm. Hai să degustăm această cafeluță. Wow, destul de mare și interesantă cana. Un cafe latte cinstit. Îmi place, uitați cât de bine arată, câtă spumă are, uitați. Ia uite câtă spumă. E ce trebuie, efectiv e ce trebuie la un cafe latte. Bă, un loc super mișto aici. Îmi place grădina asta care are multă verdeață și înăuntru la fel. Ce să vă zic? Spor la cafeluță. Da, o locație mișto. Cam asta a fost Herbario Cafe. Locația super ok, cât de cât central lângă Parcul Carol. E mișto că e pe o stradă de asta mai liniștită și nu ești deranjat așa de trafic. Și frumos înăuntru, cu multă verdeață, multe plante. Aveau și un meniu de mâncare, dar n-am apucat să mă uit pe ele. Erau oameni pe acolo, mâncau, deci cred că e mâncare bună. Deci, pentru concept, să zic, conceptul e excelent, cafeaua e bună, adică mi-a plăcut cafe latte-ul. Cum e ce? Singurul, să zic, care nu prea mi-a plăcut a fost cana, că mie nu-mi plac cănile astea gen pahar, dar asta e preferința mea personală. Mi-e greu să le țin, că am o mică slăbiciune în mâini, dar în rest, ce să vă zic, recomand aici să veniți să vă beți cafeaua. Haideți să mergem către următoarea locație. Ok, acum mergem la Human Coffee să vedem cum este cafeluța acolo. Sper că va fi o cafeluță bună, o locație ok și, cum îi zice, să avem spor la cafeluță. E bine că e, cum îi zice, tot așa într-un loc liniștit și poți să-ți bei cafeluța în tihnă. Haideți să vedem cum o să fie.
Bă, mișto locația aici. Cozy. Așa. Hai să vedem acum cafeluța. Deci avem un cafe latte cu un pahar de apă normal. Prezentarea e bine. Să vedem cum e cafeluța de fapt, că asta e important. Ori la cafeluță. Bună. E ce trebuie, un pic așa măruie. Cam atât, dragii mei, de la Human Coffee. Ce să vă zic? 1. Locația super ok. Este pe niște străzi lăturalnice pe lângă centru, deci poți să-ți bei cafeluța liniștit. Ai frumos acolo niște măsuțe, o atmosferă, să zic, cozy. Are și meniu de mâncare. Am văzut oamenii pe acolo mâncau, dar nu este treaba mea să mănânc. Există Lenghel, de la îmi place să mănânc și el face astfel de review-uri. Eu sunt fan cafeluță. Odată. 2. Cafeluța, băi, super bună. Adică cafela Teo pe care mi l-am luat a fost 16 lei și mi-a plăcut faptul că puteai să simți gustul acela amărui de cafea, a fost exact ce trebuie. Cana, băi, mie nu-mi place cana aia așa în formă de par, mie personal mi-e greu să beau din ea, poate vă place. Cam atât din această locație. Haideți să mergem la următoarea cafenea și să vedem cum este cafeluța acolo. Salut! Acum mergem la o cafenea destul de interesantă cu un concept inovator, să zicem, anume Miau Cafe, unde poți să-ți bei cafeluța și să te joci cu pisici. Da, ați auzit bine, pisici. Bă, mie nu prea îmi plac pisicile și e posibil să fiu alergic la ele, adică nici până ziua de azi nu știu, că mi-am făcut testul acela de alergii și mi-a ieșit la unul alergie. Mi-am făcut testul în 2 locuri diferite, ca să înțelegeți. Asta apropo de alergii. Într-un loc mi-a ieșit pozitiv, într-un loc negativ. Băi, pe care să mergem? Mergem pe opțiunea cea mai optimistă, că nu sunt alergici la pisici. Haideți să vedem cum este această locație Miau Cafe. Miau Deci avem aici o pisică. Încă una. Ce reguli interesante. Bă, mișto rău conceptul. Pa, nicio treabă, doarme. Viață de pisică, ce să-i faci? Avem aici cafe latte-ul. Bă, arată bine, ca în vama veche. Adică asta îmi dă vibe-ul, știți? Și pisica normal.
Bun, acum am fost la Miau Cafe. Băi, foarte tare ideea, locației și conceptul să-ți bei cafeluța în București alături de pisici. Adică pentru unii oameni cred că este super relaxant să stai să te joci cu pisici. Am zis să vin aici că este relativ aproape de Human Cafe unde am fost mai devreme, aproape de centru, da? Locația, băi, mă simțeam ca în Vama Veche, un vibe super mișto, măsuțe, muzică, etc. Cafeluța bună, un cafe latte cinstit, cum trebuie, se simțea gustul acela amărui de cafea, nu s-a zgârcit cu laptele și, cum îi zice, cana, excelentă cană, că am putut să beau și eu, cum îi zice, din cană normal și cam atât. Vedem mai departe de ce alte cafenele vedem în București.